Primele 10 zile nu rulăm reclame deloc. Tocmai am semnat contractul. De mâine dăm drumul la reclame, nu? Ei bine, nu. La Marva Marketing, primele 10 zile sunt cele mai importante, iar ele se numesc perioada de onboarding. Și crede-mă, aici muncim cel mai mult. Practic, nu poți construi o casă fără o fundație, iar asta se întâmplă și la noi. În aceste prime 10 zile se întâmplă magia tehnică. Preluăm accesul în conturi, facem auditul, îți cerem tot ce avem nevoie, de la logo, branding, imagini, video, orice resurse avem, buyer persona, client ideal, după care setăm tracking-ul, definim bine strategia și scenariile de vânzare. Abia apoi intrăm în procesul creativ. Doar așa ne dăm seama ce avem nevoie să facem. Realizăm primele vizualuri, single images, carusele și ți le trimitem ție pentru aprobare. Asta este o procedură fără de care nu putem funcționa și se aplică tuturor, no exceptions. Astea sunt primele 10 zile pentru a pregăti terenul. Ne asigurăm că facem treaba exact așa cum trebuie. Deci, nu te speria. Nu sunt 10 zile în care nu facem nimic. Sunt 10 zile în care facem tot. Acum că ne știi un pic mai bine și cunoști o parte din procesul nostru, te așteptăm să ne auzim la o discuție.